Luna e un căluț de suflet. L-am cunoscut-o pe Luna, era la un centru de echitație, era bolnăvioară, m-am oferit să ajut și de acolo a pornit o relație extraordinară de iubire cu un animal de 1,5 tonă care mi-a schimbat viața. Dacă programul meu de viață dinainte era tribunal câteva ore pe zi și apoi birou și hârtii și hârtii și hârtii, multe hârtii până târziu noapte, la 8 ani după ce am întâlnit-o pe Luna, hârtiile nu au dispărut, dar biroul s-a mutat undeva într-una din aceste boxe de cai. Luna a fost primul căluț salvat. După Luna au mai urmat și alții. A venit Doinița, o iapă de căruță care la 12 ani era terminată de un enfizem foarte grav. A urmat un al treilea cal, Bobiță, care la fel, a cărat la buștel, la 7 ani era terminat cu picioarele distruse. L-am luat și pe el de suflet. Sunt 5 cai salvați, un măgăruș, cățeluși cred că vreo 11, 7 pisicuțe, am 9 căprițe, un țap și 4 ieduți. Dacă m-ai fi întrebat acum 8 ani, ți-aș fi spus că nu eu voi fi cea care voi ajunge în punctul în care să învăț lecție de dragoste și de dăruire de la niște animale salvate și tot ele să-mi spună dă mai departe ceea ce tu ai învățat de la noi și ajută mai departe. Și așa s-au născut programele de sprijin a copiilor cu disabilități, copii care au deficite de atenție până la diverse forme de autism. Chemăm copiii de dimineață, îi băgăm în grajd, le arătăm ce mănâncă căluții, punem să dea de mâncare, să le dea apă, apoi învățăm să-i perie, să-i curețe, să-i mângâie, să le facă curat în box și apoi să-i spună căluțele, acum plimbă-mă și pe mine. Nu ascund că mă gândesc să demarăm procedurile pentru a introduce în școli măcar o oră pe săptămână de educație privind îngrijirea și interacțiunea cu animalele. Un copil bun, un copil care învață să aibă grijă de animale, nu va fi niciodată un adult rău sau dăunător societății. E o poveste de suflet pe care o învăț de la un căluț și pe care vreau să o transmit mai departe și cred că aici o să mă găsiți și la pensie.